Bolivia. Un tânăr israelian de 21 de ani, Yossi Ginsberg, visează să exploreze jungla Amazonului. Întâlnește un austriac care pretinde că este geolog și că știe drumul spre triburi necontactate. Yossi și alți doi călători îl urmează în junglă, dar austriacul este un escroc, nu este geolog, nu știe drumul. Grupul se desparte. Yossi și un prieten construiesc o plută ca să iasă pe râu. Dar pluta este trasă peste o cascadă. Prietenul reușește să ajungă la mal. Yossi dispare în canion. Următoarele 3 săptămâni, Yossi este complet singur, fără cuțit, fără hartă, fără antrenament de supraviețuire. O inundație îl prinde. Se scufundă de 2 ori într-o mlaștină. Picioarele îi sunt mâncate de infecții fungice. Halucinează. Nu mai are putere. După 3 săptămâni, prietenul lui refuză să renunțe. Închiriază bărci locale și caută neobosit. Îl găsesc la limita morții. Yossi supraviețuise imposibilului, doar prin voința de a trăi.